Frica de coronavirus a impus măsuri speciale și în România. Prin direcțiile de sănătate publică, Ministerul Sănătății a dispus o serie de recomandări și indicații la toate spitalele din țară. Acestea au fost puse în aplicare deja și la Spitalul Județean Mavromati. Astfel, toți pacienții cu afecțiuni respiratorii, mai ales cu simptome de gripă, sunt dirijați pentru testări suplimentare spre secția de infecțioase. Este o metodologie de supraveghere a infecției cu coronavirus 2019, în sensul că fiecare caz suspect, probabil sau confirmat, dar n-a fost cazul, este dirijat către secția de boli infecțioase. Dacă pacienții prezintă și alte comorbidități, atunci sunt izolați și li se acordă îngrijirile și tratamentul necesar. Dar, ca măsuri speciale, în momentul de față, deci orice caz suspect este dirijat către secțiile de boli infecțioase. Totodată, angajații de la Unitatea de Primiri a Urgențelor vor fi nevoiți să poarte echipamente speciale. Porțile de intrare în spital, și mă refer aici la Unitatea de Primiri Urgență a Spitalului Județean, respectiv camere de gardă, sunt dotate cu materiale pentru protecția personalului, materiale care înseamnă combinezoane de unică folosință, măști 3M, ochelari de protecție, mănuși de examinare. Asta vis-a-vis de supravegherea posibile infecții cu coronavirus 2019. Reprezentanții Spitalului Județean spun că numărul botoșenenilor care se prezintă la unitatea de primiri urgențe cu afecțiuni respiratorii este în creștere. Botoșenenii sunt sfătuiți însă să apeleze mai întâi la medicii de familie pentru a nu aglomera inutil urgențele. Este o creștere a numărului de prezentări în unitatea de primiri urgențe și ca urmare a temerii de a nu contracta virusul respectiv. Dar, în general, în sezonul rece, este o afluență mai mare de pacienți care uneori supraaglomerează unitatea de primiri urgențe, care, în mod normal, ar trebui să se ocupe de urgențele majore și nu de orice viroză aparent banală. Evident, să meargă la medicul de familie. Numărul cazurilor de gripă s-a triplat la Botoșani în ultima săptămână, iar cel al virozelor respiratorii a depășit deja 2500 de cazuri.